Doamnelor și domnilor, s-a întâmplat inevitabilul, mi-am luat un air fryer, lucru pe care eu am zis că nu o să-l fac niciodată, dar de fapt n-am făcut asta până acum pentru că nu găsisem un model care să răspundă tuturor cerințelor mele. Și pentru că nu-mi plac videoclipurile foarte lungi, o să trec direct la subiect. Căutam un air fryer care să nu fie făcut din plastic, din elemente non-stick, cu substanțe neidentificate și am găsit acest Ninja Crispy. Îl urmăresc de ceva vreme, dar când s-a lansat inițial, utilizatorii au raportat tot felul de probleme cu partea electrică, să zic așa, astfel încât am ezitat foarte mult timp dacă să-l iau sau să nu-l iau și de curând mi-am făcut curaj. Ce este deosebit la Ninja Crispy și de ce trebuie să înțelegem foarte bine ce face și ce nu face înainte să apăsăm butonul și să facem achiziția. Este un air fryer care are două compartimente, două boluri din sticlă, integral din sticlă, iar interiorul este din metal, din inox. Observați, neteflonat, nimic. E un mod de a găti foarte bun, însă țineți minte câteva aspecte foarte importante. 1. Sticla nu conduce căldura așa cum o face metalul și mai ales metalul negru. Ca urmare, trebuie să vă setați foarte, foarte bine așteptările și să înțelegeți că întotdeauna căldura, sursa de căldură fiind sus, căldura vine de sus și că jos nu se va găti atât de bine dacă nu întoarcem mâncarea. Deci este obligatoriu să întoarcem mâncarea. Al doilea lucru pe care trebuie să-l știm înainte să cumpărăm e faptul că Ninja Crispy nu are, cel puțin modelul ăsta, am înțeles că există și un model Pro mult mai avansat, dar modelul ăsta simplu nu are posibilitatea de a seta temperatura de coacere. Avem un mod de reîncălzire a alimentelor, un mod de gătit la cuptor pentru bucăți mai mari de carne, air fry și posibilitatea de a ține caldă mâncarea și cam atât. Nu știm exact care sunt zonele de temperatură, dar știm că reîncălzirea mâncării începe de la 70 de grade Celsius și air fry, care este varianta cea mai puternică, se termină la 200 de grade Celsius. Însă, pentru că bolurile sunt de sticlă, putem ține ochii pe mâncare și ne putem da seama mai mult sau mai puțin în ce ritm se gătește, dacă e gata sau nu e gata. Și de asemenea, după cum vă spuneam, trebuie neapărat oricum să deschidem air fryer-ul în timpul gătirii și să întoarcem mâncarea pentru a se găti așa cum trebuie. Pe lângă aceste două boluri de sticlă și componentele din metal, air fryer-ul vine cu două grilluri. 1, 2. Astea sunt din non-stick cu silicon. Nu știu cine s-a gândit, cine a avut ideea genială să facă un air fryer non-toxic și să pună în el aceste tăvițe non-stick, când ar fi putut să facă niște tăvițe de inox, dar eu am de gând să folosesc, o să încerc să găsesc pe Amazon, dar până atunci o să folosesc diverse suporturi de inox pe care le am de la alte aparate. Sau pur și simplu o să gătesc, de fapt am și făcut asta, o să gătesc direct în vasul de sticlă și o să întorc mâncarea. Sigur că poate rezultatele nu vor fi chiar la fel de satisfăcătoare și de crocante mereu, dar eu, sincer, până acum am fost mulțumită. Ce mai are? Două capace, câte unul pentru fiecare bol de sticlă, pentru a economisi și a face mâncare în mai puține boluri. Gătim direct în air fryer, în bolul de air fryer de sticlă, îi punem capacul, băgăm la frigider și când vrem să reîncălzim, îl scoatem, punem din nou baza electrică pe bolul de sticlă, reîncălzim și asta e tot. Ce îmi place foarte mult la acest air fryer, după ce l-am testat cu câteva rețete, e faptul că nu necesită preîncălzire, consumă foarte puțină energie electrică și emană mult mai puțin miros decât cuptorul tradițional. Deci aceleași preparate pe care le-aș fi făcut la cuptor, aș fi avut în casă un miros excesiv. Timpii de gătire nu pot spune că sunt cu mult mai rapizi decât la cuptorul meu tradițional, pentru că am un cuptor puternic, am un cuptor foarte bun, dar vă pot spune că după ce l-am folosit de câteva ori pe porții oarecum mai mici, ușurința de folosire este fantastică și mă văd de acum încolo folosind acest mic aparat foarte, foarte mult. Am făcut pui, se face foarte crocant pe ambele suprafețe, după cum v-am explicat, îl întorc.
Am încercat să fac baked oats, adică ovăz copt, un fel de prăjitură în vasul mic de sticlă. Nu a ieșit, pentru că, după cum spuneam, căldura vine de sus. Eu am pus compoziția direct în vasul de sticlă, căldura vine de sus, s-a ars destul de tare în partea de sus și jos era nefăcut, așa că a trebuit să-l amestec. Până la urmă am scos o compoziție frumoasă, s-a mâncat, a fost gustoasă, dar nu cred că este genul de aparat în care să poți să faci direct în vasul de sticlă mini prăjituri sau aluaturi sau sosuri care să necesită gătire până în partea de jos. Acestea fiind spuse, cred că am rezumat extrem de rapid toate avantajele și dezavantajele acestui mic air fryer. Ce nu am precizat e faptul că toate aceste părți, mai puțin baza electrică, se pot spăla la mașină. Și de fapt asta am de gând să și fac, pentru că, și asta e una din criticile care îi sunt aduse acestui air fryer, nu știu dacă observați, aceste piciorușe de silicon cu mânere pe care este așezat fiecare bol de sticlă și care nu pot fi îndepărtate. Deci baza de plastic are un mic spațiu între vasul de sticlă și baza de plastic și anumiți utilizatori se plâng că dacă intră mizerie pe aici e destul de greu de spălat, dar eu folosesc mașina de spălat vase astfel încât nu pot să spun că am simțit să existe vreo problemă cu asta. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenție și aștept orice întrebări în comentarii.